9, nu este mare diferență, tot locul întâi, felicitări, Sava Eduard Matei. Bravo! Felicitări! Ce am avut de mânat am încheiat, dacă cu siguranță voi v-ați pierdut răbdarea. Acestea au fost premiile pe care eu le-am oferit acum la festivitatea de încheiere. Se aude? Eu zic că locul să depănăm amintiri și prin câte am trecut și bune, dar nu că rele, și rele ni s-au întâmplat pentru că am mai fost în cazul cu fractura, știu și eu ce putem numi rele pe care le-am întâmpinat în anii aceștia, dar mai ales amintirile frumoase, poate este locul să le depănăm la focul de tabără. Așa, acum am să felicit pe toată lumea și pentru a nu rămâne în soare interminabil, putem să facem fotografia de grup. Și, bineînțeles, să le facem și o dedicație elevilor de vacanță. Am să mă duc eu acolo pentru că știu despre ce este vorba și revin imediat la poză. Totuși nu l-au cântat. Și capul la soare. Ne-ați călăuzit primii pași prin noua viață, cea de școlar. Eram speriați, eram timizi și ne găseam locul în acea lume a bastonașelor, a primelor litere și cifre. Cu răbdare, căldură și pricepere ne-ați îndrumat pe calea școlii, drum care la început ni s-a părut anevoios. În timp ne-ați învățat că panta cunoașterii nu este abruptă, că urcând pas cu pas nimic nu pare greu. Ne-ați fost ca o mamă, o a doua mamă și chiar v-am și iubit. Chiar așa v-am respectat. Îmi amintesc de ziua în care mama a venit la școală să mă întrebe ce este de făcut pentru ca eu să modific scrisul și să fac literele mai rotunde, mai mari, mai ordonate. Ați zâmbit calm, așa cum doar dumneavoastră știți să o faceți. Și i-ați spus mamei că este mult prea important faptul că știu să scriu decât să știu să desenez literele caligrafe. Erați mulțumite de mine. Acum se apropie clipa în care ne vom lua rămas bun, clipa în care noi vom termina clasa a 4-a, iar dumneavoastră veți merge în drum ținând de mânuțe o altă generație de boboci. Îi veți îndruma și pe ei, pas cu pas, le veți cânta și lor cu vocea acea melodioasă și le veți spune povești și îi veți certa părintește atunci când vor greși. Vă vor iubi și ei așa cum vă iubim și noi. Veți lacrima și pentru ei, așa cum lacrimați acum pentru noi, știind că ne vom vedea tot mai rar. Doamnă învățătoare, cu lacrimi în ochi,
spunem astăzi că nu vă vom uita. Promitem să ne purtăm în viață așa cum ne-ați învățat. Promitem să învățăm la fel de bine ca și până acum. Promitem să vă vizităm cât vom putea de des. Promitem să nu vă facem de rușine oriunde vom merge. Rămas bun, doamna învățătoare! Mulțumesc, m-a emoționat foarte, foarte mult. Cu siguranță lacrimile despre care acest text vorbește sunt la orice despărțire. Haideți să luăm această despărțire ca fiind una frumoasă pentru viața elevilor mei, dar și pentru mine, bineînțeles, prin ceea ce, iată, Rareș Corduneanu împreună cu familia, bineînțeles, părinții care s-au gândit la cele pe care tocmai le-am auzit. Probabil fiecare dintre dumneavoastră, părinții, și împreună cu copiii au venit în anii aceștia pentru o problemă, pentru o părere, o sugestie, cum să facă mai bine pentru a ajuta copilul. De aceea... Doamna mea învățătoare, anii repede au durat, iar școala și copilăria în amintiri s-au transformat. Mulțumim pentru răbdarea, buna noastră învățătoare. Cu respect vă salutăm și în suflet vă purtăm. Mulțumim pentru răbdare, buna noastră învățătoare. Cu respect vă salutăm și în suflet vă purtăm. Bravo! Foarte mult, adică eu mulțumesc foarte mult, chiar nu mă așteptam și să știți că atunci când ești subiectul unui cântec sau unei poezii este ceva deosebit și care pentru mine, pe plan personal, cum să spun, mă încântă foarte mult și mă simt recunoscătoare și pentru gestul acesta care nu e de aici de acolo. Mulțumesc frumos. Să știi că emoțiile s-au meritat, pentru că a fost foarte frumos cântecul tău. Mulțumesc mult de tot. Ce facem? Aruncăm florile sau pălăriile? Pălăriile! Nu sunt